Rinat Akhmetov, cel mai bogat om din Ucraina, a promis că va ajuta la reconstruirea orașului Mariupol, locul unde deține două mari oțelării despre care spune că vor fi din nou competitive la nivel mondial. Mariupol este o tragedie globală și un exemplu global de eroism. Pentru mine a fost și va fi întotdeauna un oraș ucrainean, a declarat Akhmetov pentru. Omul de afaceri Rinat Akhmetov și-a văzut imperiul afectat în 2014, când Rusia a anexat peninsula Crimeea de la Marea Neagră. Ulterior, două regiuni din estul Ucrainei, Donetsk și Luhansk, și-au proclamat independența față de Kiev, lovind din nou în afacerile lui Akhmetov. Potrivit revistei Forbes, averea lui Akhmetov era în 2013 de peste 15 miliarde de dolari. În prezent, aceasta se ridică la 3,9 miliarde de dolari. Pentru noi, războiul a izbucnit în 2014. Ne-am pierdut toate bunurile atât în Crimeea, cât și în teritoriul ocupat temporar din Donbas. Ne-am pierdut afacerile, dar acest lucru ne-a făcut și mai puternici, a spus el. Rinat Akhmetov a mai precizat pentru că se va reîntoarce în Mariupol după război. Ambiția mea este să mă întorc într-un Mariupol ucrainean și să-mi pun în aplicare planurile, astfel încât oțelul produs la Mariupol să poată concura pe piețele globale ca înainte, a spus cel mai bogat om din Ucraina. Rinat Akhmetov a anunțat că va contribui la refacerea Mariupolului și a Ucrainei după război. Sunt încrezător că, în calitate de cea mai mare afacere privată din țară, SCM Group va juca un rol cheie în reconstrucția Ucrainei, a mai spus el, citând oficialii care au declarat că pagubele provocate de război au ajuns la 1.000 de miliarde de dolari. Un plan Marshall pentru Ucraina. Omul de afaceri a vorbit și despre ajutorul internațional. Cu siguranță vom avea nevoie de un program internațional de reconstrucție fără precedent, un plan Marshall pentru Ucraina, a spus el, făcând referire la ajutorul american care a contribuit la reconstrucția Germaniei după cel de-al doilea război mondial. Am încredere că vom reconstrui cu toții o Ucraina liberă, europeană, democratică și de succes după victoria noastră în acest război, a mai transmis Rinat Akhmetov. Editor A.